Dați-ne-o. Apăsați acum. Uite. Ar trebui să o ia acum. O ia fie pe răcire, fie pe ăla de încălzire de sus. Uite. Și asta trebuie să dai de nu știu câte ori. Asta e manifestarea. Dacă poți să trimiți firmele astea. Ce să știți, ce să spune? Unde șoaricei ăștia să faci? Primul impuls o să o să dea și următoarele și poate. Asta e. Parcă ar alunecat-o ceva. Se aude contactorul ăla așa cum... Da, da. Ar fi începutul programului, da. Unde e zerul ăla? Deci ea practic se oprește undeva în program. Și pe urmă pornirea, și nu înțeleg aici de ce trebuie să se aprindă ăsta, că ăsta zice că ar fi răcire. Ăsta este cu uscarea, cu... Deci ei nu și cu ăsta, la funcționare, că noi am de la început program. Nu gata, mă?